Fiți foarte atenți, pentru că dacă întâlniți așa ceva, în timp puteți ajunge la acest rezultat pe care îl vedeți pe trunchiul acestui cireș bătrân. Situație pe care nimeni nu și-o dorește, pentru că știți foarte bine cât muncești să plantezi un pom, să ai grijă de el, mai ales să te bucuri de rodul lui. Iar crăparea acestei scoarțe a pomului poate avea efecte foarte nocive pentru pomii dumneavoastră. Iar în materialul de azi o să discutăm pe scurt despre ce înseamnă aceste crăpături, de ce se întâmplă asta, cum putem rezolva această situație chiar din fază incipientă, dar mai ales ce impact are acest aspect asupra pomilor dumneavoastră și dacă ei pot trăi în continuare cu aceste răni. Iar această situație poate veni din cauza a 3 motive mari și late. Primul și cel mai comun este reprezentat de diferențele de temperatură între noapte și zi, adică atunci când ziua sunt temperaturi foarte ridicate, iar noaptea sunt temperaturi foarte scăzute, scoarța copacului se dilată, se contractă și de aici apar acele fisuri. Al doilea motiv, la fel cum este și în cazul meu, este plantarea pomului într-o zonă umbroasă sau într-o zonă cu exces de umiditate. De fapt și de două puteți întâlni ambele fenomene în același timp. Acest lucru conduce la o absorție mai puternică a apei în țesutul pomului, iar coaja acestuia, scoarța acestuia, va fi permanent hidratată, ceea ce va duce la eventuale crăpături pe suprafața tulpinii. Cel de-al treilea motiv ar fi îmbogățirea pământului dumneavoastră în mod artificial sau natural cu un exces de azot, acel element care forțează creșterea pomului. Iar acest lucru va duce la o dezvoltare viguroasă, accentuată a tulpinii și a coronamentului, iar scoarța pomului nu va putea ține pas cu această creștere, iar rezultatul va fi acele crăpături. Ce putem face pentru a remedia aceste probleme și a ajuta pomul? În fază incipientă, atunci când pomul are până în 4-5 ani de zile, nu veniți cu cuțitul să crestați aceste zone, în schimb folosiți o perie cu 2 părți, una mai abrazivă și una mai ușor abrazivă, curățați bine zona acestor crăpături. După aceea dați și cu o perie mai ușor abrazivă, exact cum am făcut eu aici. Iar după aceea veți folosi un mastic de altoire care are rol și de dezinfectant, pe care îl aplicați pe aceste răni. Veți avea grijă ca acest mastic să intre efectiv în acele crăpături. Și acesta este procesul prin care puteți proteja pomul atunci când el este tânăr. În cazul pomilor trecuți de 10 ani, într-adevăr veți folosi un cuțit, dar doar pentru îndepărtarea acestor coși de scoarță care sunt mai vechi, care sunt uscate, așa cum fac și eu aici. Fără ca dumneavoastră să atingeți țesutul pomului. Încercați pe cât posibil să nu faceți mai mult rău. Decât s-a făcut deja. După ce ați eliminat coaja groasă, veniți la fel cu peria. Curățați zona și aplicați la fel acel mastic. Acum, dacă ar fi să răspundem la întrebarea dacă pomul poate trăi în mod natural cu aceste crăpături, răspunsul este da. După cum vedeți, el are o formă de protecție prin care începe să protejeze rana respectivă și să o sigileze. Uneori nu o va putea face în totalitate, dar acest lucru totuși va asigura pomului un circuit al sevei către coronament, iar pomul poate trăi liniștit 20-30 de ani fără probleme, doar cu condiția ca dumneavoastră să faceți aceste operațiuni de mai sus prezentate cam în fiecare an.
Mare atenție, nu confundați aceste crăpături ale scoarței, cum este în cazul de aici, cu cancerul, cum este aici, sau cu atacul epidetorilor, cum este în acest caz, adică acel sfredelitor al ramurilor. Ce putem face pentru a preveni acest fenomen? În primul rând, să eliminăm cei 3 factori prezentați la începutul materialului. După aceea, văruirea tulpinii pomilor ar însemna și ar putea face diferența oarecum în apariția acestui fenomen. Mare atenție, văruire de primăvară, de vară și de toamnă obligatorie. După aceea, nu dați excesiv pomii dumneavoastră pentru nu a crea un excedent de umiditate, fapt pentru care pomul va trage foarte multă semă, cât totodată fiți foarte atenți la îngrășămintele pe care le aplicați, să nu fie foarte bogate în azot, astfel încât acesta să forțeze pornirea în vegetație viguroasă și puternică a pomului, iar scoarța să se crape. Iar la întrebarea dacă pomii pot supraviețui cu această problemă, am răspuns mai devreme, da, o pot face atâta timp cât noi îngrijim. Așa că până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune și fiți atenți, vedeți, cumva, verificați pomii să nu aveți aceste probleme.